Vrem să vă arătăm că Brașovul este un oraș care se bucură să aibă foarte mulți sportivi de performanță, dintre care în artele marțiale, și spre surpriza mea, care sunt practicant de foarte multă vreme, am descoperit că avem oameni de valoare deosebită. Vrem să vi prezentăm în această seară. Sunt maestri, sunt campioni, sunt sportivi de performanță și vor să vă demonstreze maestria în practica și în pasiunea lor. Și îndemnul meu este să găsiți dintre artele marțiale una care vi se potrivește și poate vă așteptăm alături de noi, indiferent de vârsta pe care o aveți, în practica uneia dintre artele marțiale. Ce e important să înțelegem că copiii au nevoie de educație, copiii au nevoie de o direcție, de o linie, de onoare, de respect, de disciplină, pentru a ne ajuta și pe noi părinții, pentru a ajuta această societate. După cum ați văzut, avem centuri albe, de la cel mai începător până la cel mai avansat. Toată lumea e binevenită, cu toții putem face mișcare, inclusiv părinții, și ne dorim cu toții să avem o societate sănătoasă și împlinită. Vă mulțumim și mult succes în viață! Us!